3 camere cu loc de parcare în subteran la doar 135.000 de euro. Bun găsit! Astăzi ne aflăm în cartierul Titan, mai exact pe strada Poștașului la numărul 31A, în Palladi Green Residence, lipit de Parcul Taylor. Aici vă prezint spre vânzare un frumos apartament cu 3 camere, care se vinde mobilat și ultirat parțial și vine la pachet cu un loc de parcare în subteran. Apartamentul este în suprafață de 74 de metri pătrați, din care 70 de metri pătrați utili, se află la etajul 5 din 5, este decomandat, are 2 grupuri sanitare, iar blocul este construit în anul 2021. Orientarea cardinală este spre vest, având soarele prezent în a doua parte a zilei, dar și acces la cele mai frumoase apusuri pe care să le savurați de pe terasa dumneavoastră. Prețul de vânzare pentru acest frumos apartament este de 135.000 de euro, iar comisionul pentru cumpărător este 0%. Pentru orice alte detalii, vă aștept în comentarii. Vă mulțumesc!